Apărut pe lume în anul 2002 la inițiativa doamnei profesor Rodica Baconski, fondatoare a Departamentului de Limbi Moderne Aplicate de la Cluj și cu sprijinul extrem de generos al instituțiilor europene, Masteratul European de Interpretare de Conferință de la Cluj împlinește în 2023 21 de ani, adică este major, indiferent de meridianul sau paralela pe care ne-am aflat. A început ca un masterat cu durata de studii de un an, apoi, din anul 2008, a urmat modelul Bologna, transformându-se într-un program de studii cu durata de 4 semestre, care oferă masteranzilor, studenților, un program de înaltă specializare. Timp de mulți ani, masteratul nostru a pregătit viitori interpreți care aveau în combinație limbile română, engleză, franceză, spaniolă, germană și italiană ca limbi A, B sau C, iar în prezent formăm viitori interpreți care au în combinație limba română ca limba A și limbile engleză, respectiv spaniolă, ca limbi B sau C. Suntem încrezători că în curând limbile germană și italiană vor putea face din nou parte din oferta Masteratului European de Interpretare de Conferință de la Cluj. Faptul că suntem membri în consorțiul EMCI înseamnă, în primul rând, conformarea la standardele înalte ale acestuia și implicit o garanție de calitate. În același timp, pentru noi înseamnă și participarea la o rețea de formatori și de studenți care ne permite să fim în permanență conectați la realitatea profesiei. Fiind parte a consorțiului, am beneficiat de-a lungul anilor de prezența unor colegi de la universitățile partenere, care fie au ținut cursuri și conferințe la OBB, fie au participat la comisiile noastre de examen final. Și studenții noștri s-au bucurat de avantaje legate de prezența noastră în consorțiu. Ei au putut asista la cursuri la alte universități, au putut participa la întâlnirile anuale ale studenților EMCI, iar noi am primit cu mai multe ocazii studenți de la alte universități la cursurile noastre. La cursurile anuale de formare organizate de EMCI au participat întotdeauna 1 sau 2 colegi de la Cluj, iar echipa noastră a înregistrat până acum aproape 50 de discursuri pentru Speech Repository. BB a fost în mod constant reprezentat în diverse comitete ale consorțiului și acest lucru i-a oferit prilejul de a se implica în mai multe proiecte. Mă gândesc aici la chestionarul privind inteligența artificială, la raportul privind formarea interpreților online, la lista de discursuri pentru studenți. Nu în ultimul rând, în 2016, la inițiativa echipei de la Cluj, a apărut un număr special, Rielma, consacrat istoriei interpretării. Acest volum a fost publicat sub egida EMCI. Întrucât în perioada martie 2020-martie 2022 toate activitățile din cadrul Universității Babeș-Bolyai s-au desfășurat online, atelierele și prezentările organizate de sau cu ajutorul EMCI au fost esențiale pentru ca echipa de formatori să fie pregătită să folosească tehnologiile moderne. De foarte mare utilitate ne-au fost și abonamentele la platformele de interpretare achiziționate cu ajutorul consorțiului. Viitorul stă, bineînțeles, sub semnul adaptării, al adaptării la schimbările care pot afecta profesia de interpret. Prin urmare, dorim să ne concentrăm mai mult pe activități care să le ofere studenților noștri informații și competențe cât mai utile pentru viitoarea lor carieră de interpret. Este vorba despre cursuri care să-i familiarizeze cu diversele tipuri de interpretare, dar este vorba în același timp de cursuri de gestionare a glosarelor, de contabilitate, de marketing și alte asemenea.